până acolo, vine să mă pună pe mine când să mă culc. Păi ce treabă are acum? Eu mă culc când vreau. Ce? Ah, da. Ce? Vin și eu să mă machiez. A venit să caut un Da, poate, nu? Nici să vorbesc nu pot. Da, fată, ne-a rămas. Lili, eu nici să vorbesc nu pot de asta. Nu pot să Zici că am de ciment fața. Hai să vezi că e prima dată, să vezi la a treia cum ți se strânge. Și măcar îmi iasă? Da. Ție ți s-a uscat. Dar cu ce l-ai făcut? Tu cu ce? Trebuia cu lămâie. Și nu trebuie să mă spăl. Nu, fată. Și nu mi-ești runie lămâie. Și noi aveam, Doamne, asta dar era nu făcută înțeleg, de... vorbea cu Lavinia și bătea apropouri la Păi noi. dar care e scopul, crezi și tu? Cu cine să vorbească? Singur? Dar nu poate să vorbească cu ea fără să ne bage și pe noi? Păi nu poate, că n-are cum, trebuie Doamne, să dar vorbească. chiar nu are cu cine să se certe și cred că i-a plăcut azi. Păi mai vrea Păi dacă platou. la Da. mine are stilul ei de Fată. dans și... Nu, dacă că ea și noi trebuie să așa, dansăm eu la eu fel. sunt așa. Eu una dacă aș fi dansat ca ea, aș muri de rușine în momentul ăsta. Eu am evitat să vezi. Da, cum zici, ne face Păi apel. nu știi să te distrezi. Este Tu că habar am n-ai să te dansat, distrezi. am dansat cu voi. Și nu, dacă noi nu am dansat cu Ciprian, nu suntem bune de măritat. Toată lumea, fii atent cum am căzut eu în platou. Mihai, Alexandru, da? Alin. Adică era ceva de genul și nu mai puteam Nu știi să te distrezi de asta. Suntem copile fără minte, noi suntem copile fără minte. Nu știu ce. Deci cred că Da! este contra... Nu. Ce? Liliana poartă clavaliera, Oana verifică clavaliera. Cred că nu realizează ce spune. Ne face pe noi copile fără minte că nu dansăm cu Ciprian cum vine el să pună mâna pe noi. Să fiecare dansă. Nu, eu Doamne Și ferește! care e problema, Ana? Da, mă, bine că au venit alții la surat. ei care Da. au Au venit la distracție. Știi, pipăial. Da, știi, vine la mine și mă ia să mă tragă de mâini. Fetele Dar ce s-au dansuri să văzut facem și a așa, doua așa? oară când îmi Ce faci dansuri e așa. ăsta? Dar pe mine m-a luat de mâini și m-a tras așa de pe canapea și a doua oară. Chiar nu vede? Și i-am zis eu A doua oară, prima dată nu era beat. Oare, eu zic așa, oare chiar nu vede că noi le evităm? Ce tot insistă? Eu am țipat la el de 2 ori. I-am zis, te rog frumos să mă lași în momentul ăsta. Da, eu chiar vreau să se dea materialul ăla să-l vadă ea. Nu, dar dacă ea dacă Lavinia e genul ăsta și îi place să danseze mai lasciv cu toată lumea, eu nu sunt așa. Problema eu ei, nu supun să fiecare pună suntem nimeni mâna pe diferiți. mine. Da, i-am zis, nu vă gândiți că am părinții acasă. Da, da. Păi e discuție interesantă aici în Păi cauza. da, i-a prins-o. Oana, da. E. Ce? Lasă-l, mai ce dacă vorbește cu ele, lasă vorbească, lasă glumească, dar strictul necesar. partea asta la altă să-și vadă de treaba ei. Mulțumesc din suflet pentru tot. Când îi văd copanele alea, am venit să le mușc. Hai, Noapte bună, noapte mulțumesc, bună, și ai grijă de tine Să rămână și să nu fii, nu fii dărâmată, stai liniștit. Liniștește-te și spune-o că ai să fii puternic în continuare. Și eu la rând. Și toți noi la rând. Dar tu de ce n-ai venit până acum? Că asta cu iubitul meu. Da, tu știi că mă simt rău. Tu ești singura mea prietenă din această competiție, știi? Ești surera mamei mică. A zis că doarmi, mă, ca și mine a zis că dormi. A zis Ia că uite. tu... Ea n-a știut Iar ce... temperatură. Știu ce ai. Am făcut mazăre. Nici nu m-ai întrebat. Cum mă, ai văzut că sunt așa Știi cu prea Eduard. bine că nu întreb. Că știu ce simt. Nu știi ce simt. Ba, știu ce simt. Dar nu știu, știi Să ce lasă simt. amândouă cu pici. Noapte bună. Știi ce simt? Ce simt? De ce? Dar nu vorbi prin șoaptă, că mie nu mi-e frică să vorbesc. De ce crezi că sunt dezamăgită? Uite, cheli goale aici. Cheli goale la festa. Eu îl înțeleg, pentru că au dat greu, au dat Cheli goale. chestii urâte în el și în mine și uite așa. Sunt dezamăgită de faptul că nu mă așteptam eu să decad așa de ușor, știi? Dar mi-a vorbit la da, cum să nu. Îl înțeleg și pe el. Doar că credeam că e puțin mai puternic. Toată ziua. Încercăm și noi să-l învățăm ca să fim o perioadă. Deci, Nu mai știam ce zumba. și nici eu n-am știut că am febră, am simțit doar că ard, dar nu sunt răcită.
Și mă înțeapă Și de ce te-a lăsat să stai singură? Dar el nu știe. Păi stăteai singură aici. Că am fost la baie și am văzut că stăteai bine, dormeai, nu știu ce făceai. N-am stat și singur, într-adevăr, n-a venit la mine decât când înainte să plece și când am mâncat. Și da, am vorbit, nu e că nu am vorbit. Babel trebuie să, nu știu. Are nevoie să se reculeagă, nu știu. Da, păi am văzut că vrea să stea mai mult singur. Lasă. Am înțeles că a fost la Mihaela și a zis că nu e frumos ce a făcut. Și ea ce a zis? Nu mai știu ce. Diferent. Sper să depășească situația, momentul și... Și eu astăzi când am plecat l-am îmbrățișat. Și m-a strâns așa. Adică m-a strâns în brațe. Adică gen că el o să fie bine. Mie așa mi-a dat de înțeles. Și pe mine m-a pupat acum pe frunte de 2 ori. Și a zis că vorbim mâine, somn ușor. Și nu a procedat bine? Ba da, nu zic că nu, dar nu, eu nu vreau să-l văd așa de căzut. Eu vreau să-l văd puternic, că și eu în viață am nevoie de un sprijin. Și el are nevoie de mine. Deși el mi-a zis că eu nu știu dacă am nevoie de tine. El nu-și dă seama. Că dacă el nu era să aibă sentimente față de mine, nu era afectat. Eu îl înțeleg. El nu se joacă... Eu știu, el crede că acum poate, nu știu, stă de vorbă cu o copilă de 20-25 de ani, dar eu îmi dau seama când un băiat are sentimente față de cineva sau nu. Eu nu-l forțez, i-am zis, doar că nu vreau să-l văd așa. Și apoi dacă nu se reculege, nici pauză, eu nu-mi doresc. Îl las să se reculeagă și eu plec atunci. Și atunci, după ce plec, poate își dă seama că are nevoie de mine. Deși nu vreau să dau satisfacție nimănui. Asta e toată problemuța. Că am observat că n-a venit nimeni să vadă ce am. Și pe asta am rămas oarecum... Nu mă aștept din partea fetelor ăstora. Dar nici celelalte, nici tu n-ai venit să mă Ți-am întrebi. spus de ce n-am venit. Eu știam ce ai. Știi prea bine că eu nu mă duc să întreb și să deranjez. Da, dar poate am nevoie să stau de vorbă cu cineva. Păi am venit Mai ales acum. că sunt Știam apropiată că- de tine. Știam că ești așa și veneam oricum. Am auzit gălăgie cu Florentina și pe am zis, de ce se liniștești, treaba vin. Nu, crede că nu fac eu din asta să nu pes. Știu prea bine prin ce treci. Nu știu cum e, dar știu prin ce treci. Poate că îmi vine așa să plâng, dar nu pot. Am chestiile astea prin care treci pe acum și din nervi. Dar nu sunt Ba nervoasă. da, ești, dar ești în interior. Ei, nu e, te frământă rău. Mă frământ, dar nu sunt nervoasă. E altfel, e o supărare așa, o dezamăgire. Nu Cum știu ce a fost astăzi. A fost urât. Nu? Ați văzut și voi imagini? Doar cum făceai așa. Da, dat-o așa de încet, Da. știi, ca să Da, pară da. și mai urât. Asta e toată intenția aici. Fii doar tu. Și nu-ți mai pese de rest. Da, Crina, eu că nu-mi pasă, dar uite, gândește-te că de mâine dacă nu dau atenție și nu vorbesc și nu... Dar nu trebuie să nu dai. Vin materiale din urmă. Vor veni materiale din urmă. Dar nu zic să nu te cerți sau nu să nu te cerți, să nu... Gen să nu mai vorbești cu nimeni. Să nu... Să fii doar tu. Să
nu? Dar doar